Salut, eu sunt Cornel. Astăzi o să vă fac o scurtă prezentare a tocului de pistol de la Ammo Max pentru seriile P226, P220. Îl găsiți pe Octagon, toc pistol P226 Ammo Max, cod 7340. Aici avem Fitz 6 Hour P220 Series, Black, Tokyo Marui, VE, KVA, KJV P226 Series Pistols. Deci merge la orice este notat aici. Avem 5 metode de atașare, paddle, pe care o avem aici, belt loop, belt clip, mole, attachment, drop leg platform. Dacă scanați acest cod QR, o să vă dea tot ceea ce v-am spus mai devreme. Ok. Avem tocul. Avem o cheie imbus cu care desfacem această clemă de fixare pe curea. Și putem înlocui clema asta care este rotativă, se rotește la 360 de grade. O putem înlocui cu diverse sisteme de prindere. Avem un mic manual. Da, astea sunt cele 5 moduri de prindere despre care vă vorbeam. Paddle, care este cea pe care o avem noi. Mole, belt loop, belt clip. Drop leg platform. Ok. Aici este un model mai vechi, prin care se bagă imbusul în acest buton și se desface, habar n-am ce. Noi avem modelul nou. Okay. Așa, ce avem scris pe site despre acest toc? Cum că are 140 de grame. Hai să vedem. Are 140 de grame? Imediat, îmi cer scuze. Cântarul meu își bate joc de mine. Nu-i nimic. Avem chiar 130 de grame. Regulă. Deci chiar un pic mai ușor față de cât este declarat pe site. Negru, material polimer, destul de rezistent, prevăzut cu sistem de rotire la 360 de grade, adică cu cheița imbus primită în colet. Putem regla, se bagă în acest imbus, îl desfacem un pic și astfel putem regla după preferințe. Da? Apoi strângem la loc. Ușor ajustabil cu ajutorul unei chei imbus. Tocul de pistol este compatibil cu 4 tipuri de platforme standard: adaptor curea, adaptor mole, adaptor platforma picior. Platforma standard se poate atașa pe curea, adică asta. O să vă arăt imediat cum. Compatibilitate: replici pistoale Airsoft realizate după platforma P226 de la Tokyo Marui, VE, KVA, KJV. Ok. Cod produs 7340, producător Ammo Max, material plastic ABS. Avem un P226 de la Tokyo Marui, P226 E2. Intră perfect. Joacă foarte puțin, nu este nicio problemă. Foarte bine stă clipsat aici. Retenție activă. Și plus că acesta va sta foarte bine la curea, o să vă arăt imediat. Așadar, scoatem pistolul din toc. Avem cureaua. Se poate pune și fără curea și cu orice fel de curea. 35 de mm, 40, 45, 55 cât vreți voi. Și cam așa s-a fixat holsterul. Pistolul intră foarte bine. Nu pleacă nicăieri, retenția este activă. Scoaterea pistolului se face foarte rapid.
ofer și introducerea. Cam asta e tot și sper că v-a plăcut. Pe data viitoare